Ministerul Transporturilor vrea să scape de cheltuielile pe care le suportă pentru spitalele din subordine. Pentru administrarea lor s-au înaintat mai multe propuneri. Prima propunere a fost ca unitățile medicale să fie preluate de către primării, dar autoritățile locale au respins ferm ideea încă de la început. Pentru noi, ca autoritate locală, ar însemna o povară financiară. Important este ca să existe multă chibzuință când se face un asemenea demers. La fel de ferm pe poziție rămâne și ministrul transporturilor Relu Fenechiu, hotărât cu orice preț să scape de povara unităților medicale. Așa că, dacă nu a avut prize la autoritățile locale, a înaintat oferta de preluare a unităților medicale CFR și ministrului sănătății. Am găsit în Ministerul Transporturilor spitale și o casă de asigurări de sănătate. Am vorbit deja cu premierul și a fost de acord să transferăm Casa de Sănătate la Casa de Sănătate Națională, iar toate spitalele să le transferăm către Ministerul Sănătății, a afirmat ministrul transporturilor Relu Fenechiu. Din teritoriu, prin ochii managerilor spitalelor CFR, situația se vede la fel, fie că unitățile medicale vor fi preluate de autoritățile locale, fie de Ministerul Sănătății. Există avantaje și dezavantaje? Putem vorbi și despre acest aspect? Din punctul meu de vedere și al oricărui manager, cred că acest lucru este mai puțin important, pentru că spitalele își produc banii, deci primești bani în funcție de serviciile medicale pe care le prestezi. Prin urmare, dacă manageriezi bine, teoretic nu ar trebui să ai nevoie de bani nici de la minister, nici de la consiliile locale. Spitalul CFR din Drobeta Turnul Severin are secții de interne, chirurgie, cardiologie, fizioterapie și hemodializă. Ca și mărime, este al doilea spital din Mehedinți.